Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Tina și haideți să facem împreună cea mai simplă friptură din pulpă de porc la cuptor. Avem nevoie de următoarele ingrediente. O bucată întreagă de 1,2 kg, 1,5 kg de spată sau pulpă de porc, 3 cepe medii, 2 morcovi, o rădăcină de păstârnac, un măr mare, o căpățână de usturoi, o linguriță cu paprika dulce afumată, o linguriță cu chimen măcinat, o jumătate de linguriță cu cimbru, piper măcinat, sare și 400 de ml de vin, bere, apă sau supă. Friptura din pulpă de porc la cuptor poate fi condimentată după gustul vostru. Mai întâi pregătim carnea. Condimentăm pulpa de porc degresată și bine ștearsă cu sare, piper măcinat, chimen, se pot folosi și semințe, și boia afumată. O masăm bine pe toate părțile, presărăm cimbru deasupra, o acoperim cu folie alimentară și o punem în frigider câteva ore sau o lăsăm la temperatura camerei o oră și jumătate. După acest timp, încălzim cuptorul și pregătim legumele. Tăiem morcovii în bucăți mari, la fel și ceapa și păstârnacul, pătrunjel sau țelină. Tăiem căpățâna de usturoi în două și peliem mărul, curățat de semințe. Într-o tavă potrivită formăm un pat de legume din ceapă, morcov, păstârnac și măr, punem usturoiul, așezăm deasupra legumelor pulpa sau spata de porc. Dacă a stat în frigider, o lăsăm mai întâi să ajungă la temperatura camerei. Turnăm pe lângă carne vinul, cât să nu atingă partea inferioară a bucății de carne. Acoperim friptura de porc și o punem în cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 40 de minute. O scoatem din cuptor, o întoarcem și pe cealaltă parte și o punem înapoi în cuptor, tot acoperită, pentru încă 30 de minute. O scoatem din cuptor, o întoarcem din nou, o stropim cu sosul din tavă și o punem înapoi în cuptor, neacoperită, pentru 10 minute. Din 10 în 10 minute, o scoatem din cuptor, o întoarcem și o stropim cu sos. Eu am întors-o de 3 ori și am ținut-o în total 30 de minute neacoperită. Friptura de porc este gata când este rumenită și se rupe foarte ușor cu o furculiță. Scoatem friptura din tavă și o lăsăm să se odihnească 20-30 de minute înainte de servire acoperită lejer. Legumele pot fi pasate și transformate într-un sos delicios, adăugând din lichidul din tavă degresat. Servim friptura de porc caldă cu garnitură de cartofi, legume sote sau coapte, sau rece, în sandwich-uri în loc de mezele. Sper să vă fie de folos, să o încercați și vă aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Poftă bună, dragilor! Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în mica mea bucătărie și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Vă mulțumesc tare mult și vă doresc o zi delicioasă și por la bucătărie!